mai sparge petardele la nasul meu, că apoi îți dau după cap imediat. Ce, mă? A? Ce să-ți dau? Nu-mi trebuie, mă, nu trebuie nimic, nu mai sta în cadru. Nu-mi trebuie. A, e. Nu, nu asta. Asta. Hai, bate. Hai să vezi, bă, ceva. Liviu, hai un pic, hai un pic. Uite, vezi cum am dat zoom aici. Să vedem. Bă, deci nu-i problemă, te bași cu ele în față încolo. În America, mai așa. Bă, dar m-a speriat, mă. Am auzit muzică, ca lumea, N-ai de ce să te speri. Salut, Mihai. Salut. N-ai de ce să te sperii, bă, că aici la Sebeșer așa e tradiția în fiecare an. Bă, că melodie faină, bă, lasă, melodie până sfârșit. Deci în fiecare an la Sebeșer e tradiția să se poarte, uite, obiceiurile astea care sunt acum cu MSU-ul, luminile, cadourile, vinul fiert și câte altele care mai sunt.